Am revenit în direct. Nu puteam să sărbătorim această zi fără produse tradiționale. La vin, măi băiatele. Vin. Da, vin, da. Vinul ăla vin, ție gândul. Da. Hai să vedem. Mulțumim celor de la Cocoșul de Aur și mulțumim pentru vin cramelor Minish. Astăzi avem un roșu și un alb. Un roșu și un alb. Așa? Am pus în... Vin, cum să nu? Da? Fetele, bun vinul. Foarte bun. Ce trebuie? Vin, vin. Iar pe platou... Mâncare, da. Andrei, poți să faci un zoom cu platou? Cât de cât, ia fă un zoom să vadă. Da. E tradițional românesc, te rog să prezinți acolo ce avem. Jumeri, de la tăiatul brânză. Mă, măslinele nu sunt prea tradiționale. Măslinele nu sunt tradiționale, dar arată bine. Pe da, tradiția bine asta, nu? Tradiționale din Grecia. Dau bine lângă ceapa roșie. Lângă da, cea, da. Ce ești de-ai noștri grecii? Să fie bine, să fie primit, știi vorba aceea. O ceapă... Da, mă, ziua națională a Greciei când e? E în ziua în care se cule măslinile. N-aș am înțeles, ai văzut? Da, suntem pe acolo. Și la noi da. De 1 decembrie ce se culege? La 1 de... Fetele, nu știu dacă știu ce reprezintă 1918 pentru români. E una din uniri, dar nu știu în care exact. Da. Că, nu... Ultima. Ultima. E ultima. Dai cum să greșești. Da, ultima. Hai, la școală, care unire? Ultima. Prima de la 1600, hai ca asta. Dar ultima, știi că românii au avut multe. Au avut prin 1859, au tot avut. Sau tot... Multe. Da, cu unele. Care? Ultima. Ultima. Nu scrie... Da, dacă ai iPhone-ul la tine, e ușor. Pe Wikipedia se poate. Da. Dar le-am confiscat telefoanele ca să nu perfect. Știe ce sărbăm azi. Cu ce continuăm în program? Da. Cristi? Vom continua cu două cântece foarte frumoase care le-am adus în dar tuturor românilor. Cântece pline de sensibilitate. Cei care au reușit să facă armata și aduc aminte că probabil băteau pasul de defilare când făceau instrucție pe acest cântec, treceți batalioane române Carpații. Pe urmă, un cântec care nouă ne este foarte drag și ne aduce aminte de toți frații noștri din Basarabia. Le spunem și lor la mulți ani, pentru că și ei sunt tot ai noștri. Și este un cântec care are o încărcătură istorică. Și istorică, dar o încărcătură sufletească pentru noi. Este un cântec care atunci când l-am cântat în zonele unde românii sunt vitegiți din alte puncte de vedere, mă refer aici la prietenii și frații noștri din românii din Carei, Satu Mare, din Sfântul Gheorghe, din Covază, din județele astea unde ei sunt minoritari, nu sunt majoritari. De fiecare dată când am cântat-o, am stors lacrimi tuturor celor care ne-au ascultat. Noi suntem români, cântec. Probabil. Nu, cântecul ăsta cu Basarabia frumos. Da? Sunt cântec foarte frumos. Da, am înțeles. Perfect. Haideți să vă ascultăm. Că frații în veci vor fi frați. Un cântec de luptă bătrân ca unirea. Voi compatrioți asculta. Batalioane române Carpații, la arme cu frunze și flori. N-așteaptă izbânda, v-așteaptă și frații, cu inima la trecători. V-așteaptă izbânda, v-așteaptă și frații, cu inima la trecători. Nădejdea e numai la noi. Sărută-ți copile, părinții și frații, și apoi să mergem la război.
sărută-ți copile, părinții și frații, și-apoi să mergem la război. Înainte, înainte, cu sabia în mână, otarul nedrept să-l zdrobim. Să trecem Carpații, ne trebuie Ardealul, de-ar fi să ne îngropăm de vin. Să trecem Carpații, ne trebuie Ardealul, de-ar fi să ne îngropăm de vin. Cu săbii făcură munirea cea mare, la Alba cu toții porneam. Toți oamenii țării semnau întregirea, voința întregului neam. Toți oamenii țării semnau întregirea, voința întregului neam. Cu toții eram regimente române, Muntenia, Moldova și Ardeal. Fireasca unire cu patria mumă ne-a fost cel mai sfânt ideal. Fireasca unire cu patria mumă ne-a fost cel mai sfânt ideal. Asta-i povestea Ardealului nostru și-a neamului nostru viteaz. Istoria-ntreagă cu lupte și jertfe trăiește în unirea de azi. Istoria-ntreagă cu lupte și jertfe trăiește în unirea de azi. Treceți batalioane române Carpații, la arme cu frunze și flori. A noastră-i izbânda, ai noștri sunt frații, trăiască în veci trei culori. A noastră-i izbânda, ai noștri sunt frații, trăiască în veci trei culori. Te slăbim mândră mireasă, că-ți aducem pețitor, pețitor, mândrul nostru tricolor. Că-ți aducem pețitor, pețitor, mândrul nostru tricolor. Îți aducem pețitor, pețitor, mândrul nostru tricolor. Îți aducem pețitor, pețitor, mândrul nostru tricolor. Aducem pețitor, pețitor, mândrul nostru tricolor. Îți aducem pețitor, pețitor, mândrul nostru tricolor.
pe lume nu-i mai sfânt și mai frumos pe acest pământ decât să mori ca un erou înfășurat în tricolor. Nimic pe lume nu-i mai sfânt și mai frumos pe acest pământ decât să mori ca un erou înfășurat în tricolori. Îți aducem pețitor, pețitor, lângul nostru tricolor. Îți aducem pețitor, pețitor.